Hei, prieteni! Eu sunt Lia și astăzi avem un nou videoclip. Dar înainte de toate vreau să vă anunț că începând de mâine de la 9 dimineața vom începe seria de Halloween cu noul și primul episod din seria de Halloween. Astăzi avem un obi, ca să zic așa, de Halloween, dar ce nu? De ce nu? Dar înainte de acum încolo, vreau să vă spun că o să avem o sirenă. Exact. Anume, când auziți sirena aceasta, voi va trebui să dați un mare like. Ia să vedem. Sunteți gata? Sunteți gata? Ok, asta a fost sirena. Scrieți în comentarii dacă v-ați dat seama ce este. Cred că a fost destul de ușor. Ok, acum haideți să începem. Oh my god. Acum toate stage-urile. Doamne. Ok, deci haideți să intrăm în casă. În acest cocoi. Wow, oh my god. Trebuie să sărim pe ăștia. Ok. Asta mai încet. Fantomițe. Chiar, dacă vreți să ne decorăm, adică oricum cred că o facem și videoclipuri, bineînțeles, în anumite jocuri. De exemplu, Adobe Me, mulți știu de jocul Adobe Me, cu siguranță, care au Roblox, bineînțeles. Vom decora casele, tot felul de chestii de Halloween, bineînțeles. Și ne vom petrece timpul făcând tot felul de challenge-uri. Chiar o să vreau să facem și un am-nam, scuzați-mă. Dar ce tare sunt oblici ăștia. Ok. În care gen, cum se zice, să facem am-nam, da, un video. Doar că mai întâi trebuie să vedem cum rezolvăm și noi problema pentru a putea să facem un video împreună, adică eu și cu Jane. Până acum sunt oh my god, sper că nu se mișcă. Oh my god, zombie! Ce romantic. Hashtag romantic. Bine, nu e deloc romantic. Bine. Ciocolată. Deci, spuneți dacă vouă place ciocolata. Dacă vreți. Mie îmi place super mult ciocolată, dar doar aia neagră și aia cu mentă, dar de ciocolată. Aia cu ciocolată gen normală, de lapte gen. Da. Uitați niște scheletoni. Dar chiar, voi în ce vă costumați de Halloween? Abia aștept mâine să văd dacă este cineva care îmi va răspunde și sper. Bă, voi vedeți că stau... Oh my god. Nu! Ok. Mă scuzați, era un masaj. Așa. Oh my god, am crezut că e prea târziu. Că nu mai mergea space-ul. Ok. Bombonele! Trick or treat! Ce tare! În momentul de față mi-aș fi dorit să fiu la verișoara mea în Franța. Efectiv, deci ea sărbătorește Halloween-ul împreună cu alți oameni din Franța. Vreau și eu, dar ce știți că aceasta nu este sărbătoarea noastră, din păcate. Mi-aș fi dorit să fie una din preferatele mele. Ok, să mergem aici. Da, chiar, cred că o să fac și niște DIY-uri de Halloween. Scrieți în comentarii dacă vreți. Ok, mamă, clovni. Cine adoră clovni să scrie în comentarii dacă vor, bineînțeles. Da, bine, eu nu-i ador. Clovnii sunt niște animale împuțite, să zic așa. Mamă, ăștia sunt spiritele oamenilor.
Ăștia sunt în bermude, dar nu știu. Sau cloți. Vampiri! Super tare. Oh my god, văd că mai în față îl avem pe Baldi. Bună, Baldi! Da, chiar. Poate se va juca gen cu voi, Baldi. Baldi. Nu știu cum va posta așa singură, dar să vedem cum are timp, că nu prea are timp să facă videoclipuri, deoarece eu săptămâna asta am avut și o vacanță puțin, doar săptămâna asta, deoarece după că am fost online și după trebuie iarăși să merg la școală. Dar și Gina, săptămâna asta este online, așa că s-ar putea să aibă și timp, cine știe. Vedem. Acum mergem pe asta. Mamă, uitați fantomii. Super tare. Dar chiar să facem un video în care ascultăm Topleci. Ar fi tare, nu? Opa. Da, gen în viața reală, bineînțeles. Păi să ne arătăm fața. Ok. Opa. Oh my god, uitați. Deci avem pe Granitu. A cui e bunicuța? Să scrieți în comentarii. A cui e? Deja v-am dat să scrieți, vă fac intelectuali. Dar voi puteți să scrieți orice ce vreți voi, ori câte lucruri vreți din tot ce spun eu aici. Dar eu nu prea mai țin cont gen să zic că v-am spus prea multe și astea. Dar na, faceți voi. Uitați, astea sunt M&M's-uri, da, le știți? Oh my god, nu te cred, uitați și voi pe ce sărim. Cine face de asta în fiecare zi? Like la coment. Ok, asta a sunat ciudat. Aici avem niște oițe, dar nu știu cum. E chestia aia că gen, oițele sunt furate de extraterestri. Dar astea nu sunt oițe, sunt vaci. Uite. Oițele să merg așa gen. Dar cum vor ăștia să sară? Uite așa. Era, nu știu, mi se părea că e prea sus și na. Ok. Morminte de-astea, sicriu, așa mă, sicriu. Dar chiar, să facem și mâncare de Halloween, mă, că trebuie să facem. Abia aștept. Așa. Nu! Da, deci ne vom revedea în fiecare zi până pe 31 octombrie. De acum încolo. Aici avem, dar nu știu ce treabă are caracatița asta cu Halloween, dar mâna, nu cont. Oh my god, nu te cred. Oh mama, nu te cred, nu te cred, nu te cred, nu te cred, ui. Tuc, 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 tuc. Gata. Ce tare! Scheletoni de ăștia cu cap de la Black. Mi-aș dori foarte mult să vă arăt și cum îmi voi decora eu camera de Halloween, deoarece da, eu îmi voi decora. Dar chiar, dacă vreți, puteți scrie încă o dată ce, cum să zicem, dacă voi vă sărbătoriți Halloween-ul, eu cel puțin o să-l sărbătoresc, dar mai mult singură. Am terminat tobiul! Super tare! Uite, am primit asta. Gen, cum se zice? Am stat pe limbă. Nu mai știu ce vreau să zic. Uitați-vă și voi, frate. Deci, da. Așa. Da. Deci,
Oh my god, nu te cred pe bune! Doamne, deci câinele meu e atât de bășinos. Exact. Ok, nu cred că s-a auzit totuși nimic, dar efectiv pute în cameră. Săraca. E bine. E bine, mă, dar de mine știi. Ok, sunt asta la o parte. Dar nu știu ce să ne luăm. Bă, frate, dar nu vreau pălăria asta. Așa, hai să ne luăm asta de... Bă, dar ce mă face în cer negru? Dar de ce? Că am fost cu mintii. Nu-i corect. Nu? Hai să ne luăm chestia asta. Nu știu, asta... Da, chiar, haide să ne luăm toate chestiile astea. Dar nu vreau astea cu speed. Nu, speed 2. Merg. Pe încet. Oh my god. Deci o să trec pe aici de câteva ori. Yuhu! Oh my god. Dar haideți să luăm asta. Chiar haideți să mergem, cum se zice, prin hobby. Ok. Super tare, nu? Deci da, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, un subscribe și un share. Mă scuzați că a fost atât de scurt, dar trebuie să mă apuc să filmez și celălalt video pentru mâine. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și tot așa, subscribe. Nu uitați de clopoțel. Cu voi a fost Lia și v-am pupat. Bye!